Ой, давай, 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 дай. Давай. Şuraya spune, pe uședii dacă găsești. Da? Uședii. Ой, сука. Да сладенький. Dar trebuie să-i facă bine. Trebuie să-l măcească din gâini. Nu i-a zis? Gata! I-a zis, da. Taci, X, taci. Reușesc? Da, și pula, că eu l-o apucat de inimă și pula. Все, e gata cu dânsul. Gata, pizda. Acum ți-mi pun un jur de acum, gata. O pui pe prelapcă. Gata, lasă-te, zic, gata. Ce-o dă-i, se oprim. Gata, că dai sânge în pula mea și eu...